Urări de ziua ta, pentru că afară se zbăteau colindători, pentru că flămând de fantome trăgeau din mine numele tău, casa ta și ochii tăi, verdele unui cuib în care nu poposeau păsări, ne străduim să ne vorbim. Cât cuprindea orizontul, prevedeam plecări, migrări, apoi întâlniri. Puneai flori în toate ulcelele ascunse. Visele gemeau sub perne, scriam cu pereți, cu lacrimi, mă chemai cu semnale subtile. Într-o zi voi veni cu miros de fum și scorțișoară, vom sta la masa albă, ca doi vechi prieteni, rumegând înțelesuri. Și încă o poezie. La mulți ani. Deci ce avem aici? 77 de cercuri. Eu, un om proptit de un zid, fascinat de mirajul de a trece podul. Agățat de scara de frânghie, sub el așteaptă calm absolutul și timpul care roade totul. Omul de cretă are o iubită discretă. Își notează pe mânecă să-i aducă flori, dar uită, se întoarce la podul de cretă, măsoară, cântărește, metafore turnate prin dor. Copilul lor de cretă crește imaginar. Desenează orașul cu negru, din spate adus, uneori pune tente roz la magnolii, copilăriei trece, devine ursuz. Omul de cretă, suntem pe scara-i clipei, normal, dar trecători, iar eu, în clipe mari de dor, dau peste ani cu buretele, apoi dispar în nori. La mulți ani, mult bine, Adrian.